Acis și Galatea de Handel, un subiect mitologic în care un tânăr păstor, în cazul nostru cu o voce absolut fermecătoare, întâlnește un grup de nimfe condus de nimfa Galatea, este cea mai cea dintre toate. Se întâmplă un schimb de priviri care duce la aprinderea unor sentimente interioare, dar în același spațiu idilic mai coexista și un ciclop, Polifem, care și el pune greu de spus ochii, pentru că asta e, își pune ochiul și încearcă să-și pună și mâinile pe aceeași nimfă. Cum spuneam, poveștile astea dăinuie de mai bine de 2000 de ani. Sigur că cei doi îndrăgostiți, chiar dacă semne zodiacale total diferite, ajung în cele din urmă să se lupte pentru dragostea Galatei, să o câștige. Și totul se sfârșește cam cum ne așteptam. Forțele care ne depășesc. Polifem reușește să-l strivească pe tânărul păstor, dar să nu uităm de forțele specifice nimfelor. Datorită unui personaj pe care eu l-am gândit puțin în ideea lui Puck din Visul unei nopți de vară, un personaj care poate să fie fată sau băiat, zemizeu după dorință, cum intuiește și cum dorește el să apară în fața muritorilor sau, iarăși, semizeilor, cazul ciclopului. Daimon, este daimon, pentru că așa este denumit, este cel care conduce întreaga intrigă, care îi inițiază pentru început în tainele dragostei, îi aduce către descoperirea acestor sentimente, acestor emoții de care niciunul dintre cele trei personaje, Acis, Galatea și Polifem, nu aveau habar. Le descoperă prin acest demon și în cele din urmă tot demonul este cel care îi sugerează Galatei să îi confere prin puterile sale o viață veșnică, sub forma unui pârâu. Acis devine acel pârâu din care sute și mii de alte guri însetate vor reuși să-și ostoiască diversele arderi interioare. Este, să zicem, o operă preclasică tristă. Noi încercăm să descoperim, chiar și în cazul acestui sentiment predominant, încercăm să punem în evidență frumosul, iubirea, bucuria. O să vedeți că există chiar o parte special happy, happy, happy. Și dacă veți avea curiozitatea, și sper să o aveți, veți putea să vă bucurați alături de niște voci minunate, de o orchestră la fel de minunată, de spațiul acesta și de povestea pe care încercăm să vă oferim în continuare.
Thank you.
this life. Thank you.
Thank you.
To his rock, to his daddy, to his
Thank you.
things you